la un nou episod. Acesta este episodul 2 din seria noastră de obiuri și astăzi vom face obiul Snow Obi. Haideți să începem. Ok, deci din câte știu de la episodul trecut au 45 de stage-uri și foarte simple. Deci extrem de simple din punctul meu de vedere. Episodul trecut îl veți vedea pe canal, că l-am pus în cărcare, și acest episod va apărea miercuri. Noi filmăm într-o zi de marți și videoul acesta, un video pe zi cât pot, va apărea mâine, adică ziua de miercuri. Azi veți avea un clip încărcat nou, adică în ziua de marți, episodul 1 l-am pus la încărcat pentru voi, bineînțeles. Și da, știu că n-am mai postat de mult, îmi cer scuze, așa că voi posta, o să-mi dau silința cât mai des să postez, îmi cer mii de scuze în fața tuturor. Și vă mulțumesc încă o dată pentru suma de cei 7 abonați, sper să mă ajutați să facem 10 abonați. Acesta văd că este un obi cu tematică de iarnă, după cum puteți observa și voi. Ok. Mă enervează că nu merge mai repede chestia asta, merg foarte încet. Și e cam enervat, dar asta e. Sper să vă placă episodul 1, care tocmai ce l-am pus la încărcat pe YouTube. Acesta este episodul 2 din Snow Obi. Așa. Văd că e extrem de simplu, adică asta cred că pentru nimeni n-ar trebui să fie greu, sincer, e la mintea cu costului. Și repet, să-mi scrieți în comentarii de câte ori mor, vă rog. Foarte simple. Episoadele ce va urma s-ar putea să fie tot un obi sau un escape, iar acolo va fi ceva mai greu și vor fi, vă dați seama, ceva mai puține stage-uri per clip, pentru că depinde de gradul de dificultate, dar acesta vor fi cât mai multe, deoarece sunt foarte simple. Dar acolo, repet, vor fi mai puține, depinde de gradul de dificultate al fiecărui stage. Facem de Crăciun acesta, dar n-am apucat, așa că tot e bine făcut decât niciodată, tot mai bine e decât niciodată. Au, ce mă enervează că mă pune aici, nu ți mă moare. Cum am electrocutat? Și avem 4 minute de când filmăm. La suma de 10 abonați vă promit că voi intra și live, chiar la suma de 10 abonați. Dacă vom face, sper să... Apropo de 27 decembrie, ziua mea, sper că ziua mea să faceți cadou de 10 abonați. De 7 decembrie de aceasta. Și să vă rog la mulți ani, multă sănătate, multă bucurie și
Cred că este mai ok așa. Ca să mă auziți perfect pe mine. Ăsta va apărea mâine miercuri, în ziua de miercuri. Va apărea episodul 2. Stage 49. Știu că ăștia aveau undeva la 54, parcă cu totul. Nu știu exact, dar vedem. Ok. Așa, să-mi scrieți în comentarii de câte ori am murit. E easy acest hobby. La sfârșit vă voi da și numele lui. Vi l-am arătat și la început, dar vi-l mai dau o dată și la sfârșit. Vi vor mai da o dată și la sfârșit, deoarece poate vreți și voi să vă jucați. Așa și da, cam asta e. Sunt la stage, deci ăsta presupun mai multe care deja stage 57, adică am trecut peste. Poate are 60, nu știu. Ia să vedem cât avem noi până de când suntem în digre. 6 minute, aproape 7 minute, aoleu. Ok. Repet, miercuri va apărea, nu știu exact ora când va apărea, dar va apărea miercuri acest clip. Atunci îl veți vedea voi. Pentru mine este marți când filmez. Nu uitați să rupeți butonul de like și să dați, dacă vreți, și un subscribe la canalul meu de YouTube, vă rog mult. Știu că pentru voi nu înseamnă foarte mult, dar pentru mine înseamnă foarte, foarte mult acest clip. Pentru voi nu înseamnă mult, dar pentru mine înseamnă foarte, foarte mult ce fac aici. Și mai ales dacă îmi veți da like și subscribe. Vă rog frumos. Ok. Mai sunt... Are ceva stage-uri, sincer să fiu cu voi. Adică are deja 65. Asta e 65. Dar cred că undeva pe acolo se termină. Asta e 67. Ok. Mai e puțin, probabil, până când se va termina. Ok, deja 70. Stai 70 în 8 minute. 70 de stage-uri. Destul de mult față de celălalt escape, adică în episodul 1, care va apărea astăzi. Ok, e ceva, adică mai sunt ceva stage-uri până când se va termina acest hobby. Așa. Deja știi 77, după cum puteți observa. Interesant stage-ul ăsta, sincer. Ok. Stage 80.
după cum puteți vedea. Cred că 90 sau 85 are cu totul, bănuiesc, adică până în 100, sigur. Are cum mai mult. Sau... sunt ceva. Stage-uri de făcut până la final. Ok. Nu uitați să-mi scrieți în comentarii de câte ori mor. Și deja avem, la stage 85 ne aflăm, avem deja 11 minute. Ok, văd că sunt ceva stage-uri până la final. Dar cred că merg repede, sincer să fiu cu voi. Cred că, sincer, vom face până la stage 90. Da, deși haide să-l terminăm, că până la urmă nu mai e mare brânză. A fost până acum, dar nu mai e. Haideți cât mai repede posibil. Ok, ăștia merg repede scările. Am zis ori 95, ori 100 are. Mult mai lung ca celălalt, oricum. Aoleu. Cât avem până acum? Avem 12 minute, aproape 13 minute de când filmăm. Probabil că imediat în câteva minute vom și încheia acest vlog. Bineînțeles că vom termina acest hobby de parcurs. Aoleu. Merge și așa. Și mai avem foarte puțin până la final. Ok, acum urcăm la final. Winter, stage 100 de stage-uri, am zis. Și haideți să vedem cam ce pe aici. O să ăștia ok. Bun. Și cam acesta a fost videoul de astăzi. Nu uitați să dați like și subscribe la acest clip. Până data viitoare vă spun la revedere. Cu mine vă veți revedea în următorul vlog, dar nu închem acest vlog cum v-am obișnuit de fiecare oară, înainte să vă arăt Instagramul meu, pagina mea oficială de Instagram. Care aceasta este, dacă vreți, dați un follow, dacă nu, nu. Până data viitoare vă spun la revedere. Cu mine vă veți vedea în următorul video. V-am pupat!